Piese înregistrate, mai urmează să înregistrăm încă 3 și în toamnă scoatem și albumul. Da, și fără remixuri. Să le spunem telespectatorilor că Sândel Bălan, tatăl Andrei Bălan, se ocupă de voi. Da, dânsul este și producător și impresar. A fost ceva mai devreme un mesaj la 1423 și zicea că cineva că voi semănați foarte mult la stil cu Andreea Bălan, când era în trupa Andrei. Nu cred. Nu știu, depinde de părerea celor. Mă rog, fiecare om vede lucrurile în felul lui și... Probabil o mică influență există, fiind piesele făcute de tatăl ei, dar nu asta nu înseamnă că o imităm pe Andreea sau o copiem. Deci avem stilul nostru. Avem personalitatea. Videoclipul unde l-ați filmat? Cât timp v-a luat? Videoclipul l-am filmat în Creta, o săptămână am stat, am fost. Dar nu vă mai place litoralul românesc? Și voi și Ups în Grecia, în aici. Sunt sexy, Cătălin, nu? Da, da. Bun, fetele de la Trendy când videoclipul în premieră. Mulțumesc mult că ați venit, fetelor. Găsit, mai avem de făcut masaj prietenă de televiziune pentru că n-a mai fost difuzat videoclipul. Mulțumim mult, fetelor, baftă tare. Mulțumim, mulțumim, să fie. Bună ziua, bine ați venit pe la noi. Bine v-am găsit. Bine v-am găsit. Eu zic așa, să începem cu prezentările. Eu sunt Mădălina și... Gili, eu sunt Gili. Cu cine lucrezi, unde îl filmezi, la noi fiind filmat afară. Depinde cât de bun ești tu ca categorie de public, ați observat că vine. Cărei categorie sunteți voi pe plac? Tinerii, normal. Adolescenții. Da, adolescenții. Și de la copilaj până la... Și culmea, chiar și oameni toate fără să avem și un stilist, că este necesar. Fetele mi-au spus că sunt în tratative cu o casă de discuri sau cu mai multe căști de discuri, nu spunem acum în nume, că cine știe pe unde ajungem iar pe la contabilitate și nu mai vreau. Să luăm hotărârea cea mai bună și deocamdată așteptăm să vedem cu care dintre ele semnăm. Este important pentru un artist să aibă o casă de discuri, un stilist, probabil, cineva care să se ocupe de imagine, da? E important să aibă un manager, cred. Voi aveți un foarte bun manager. Mulțumim foarte mult și îl salutăm. Impresar aveți? Da. Care e diferența dintre impresar și manager? Două persoane diferite? La noi coincide și impresarul și managerul, dar își face treaba foarte bine. Impresarul organizează concertele, ne găsește spectacole, emisiuni, iar managerul se ocupă de imagine, de promovare, de mai multe. Voi am pe domnul Sândel Bălan, cu dânsul am început trupa, am luat legătura cu dânsul și mi-a spus să-mi caut una sau două colege frumoase și talentate în primul rând. Și le-am găsit pe Ancuța și pe Mihaela. Ai căutat mult? Da. Sincer, am căutat foarte mult. Am trecut prin mai multe etape, prin mai multe colegi, pentru că erau multe pretenții. Iar trupa de ce se cheamă Trilio? Cum a fost? Eu pe
piesa a fost influențe reggae, iar albumul pe care îl vom scoate, cum am spus, are mai multe compozitorul și-a piese pus amprenta. cu diferite influențe. O piesă mai sexy, o piesă mai lentă, avem un blues, piesa aceasta reggae. Muzica de obicei cine o compune? Piese după album sunt compuse de domnul Sândel Bălan. Piesa cu clipul este compusă de Stevie Bass, fost component al Negro, și restul de Florin Enate. Da. Iar te Școala, revine și școala pe locul întâi. Muzica pentru noi zic că este un hobby și deocamdată și școala e pe primul loc. Deci la școală avem repetiții la sală, în studio ne petrecem iară destul timp. mai ales că mai avem Mai ascultă piesele, ne urmăresc la televizor, dar fani, eu zic că e cam timpuriu să spunem că avem. În moment ce avem doar un clip, activăm pe piața muzicală de câteva luni. Acum 6 luni s-a înființat trupa, dar cu tot cu înregistrări și repetiții. Da, sunt foarte mulți care vin Din toată țara. Din toată țara am avut. Chiar, nu știu, acum plecăm la un concert de aici. Da, tocmai asta vreau să